Bună seara, bună seara! Mă bucur mult să vă revăd și vă mulțumesc că v-ați răpit puțin timp să avem această conversație împreună. Aș vrea să încep această prezentare cu o afirmație foarte puternică a lui Bob Riley. Vremurile dificile nu creează eroi. În timpul vremurilor dificile, eroul din noi iese la suprafață. Vedeți? Trăim vremuri în care această sintagmă de a fi erou este deosebit de mediatizată. Ambulanțierii, medicii, asistenții, infirmierii, cei care lucrează în curiat sunt considerați eroi. Și, într-adevăr, așa este. Însă, părerea mea este că se pune întrebarea: unde este eroul din noi? Unde sunt eroi de altă dată? Unde sunt glorile neamului românesc? Din sport, din muzică, din teatru, unde sunt? Nu cumva oare sunt aici, în noi, și asemeni unui sfățel nevinovat bate la ușă: hei, domnul, sunt și pe aici, nu vrei să-mi dai drumul să fac din tine ceva deosebit de puternic? Și noi ce facem? Noi stăm și nu. Nu-i dăm voie, însă trebuie să îi dăm voie să iasă la față, pentru că doar așa ne putem descoperi pe noi înșine și putem face lucruri deosebit de frumoase în lumea aceasta. V-ați întrebat vreodată ce ați face dacă acum, în clipa aceasta, ați avea o superputere? Chiar vreau să-mi scrieți în comentarii care ar fi acea superputere pe care v-ați dori să o aveți și ce ați face cu ea. În 2011 am avut parte de o experiență extraordinară pe care acum vreau să vă împărtășesc. Mă aflam în Norvegia, pe munte, și după acel accident pe care îl cunoașteți, când am căzut în gol 4 metri, am avut inspirația și, să spun așa, doza de nebunie de a mă întoarce înapoi și de a-mi găsi, de a căuta geanta foto pe care o pierdusem și pe care nu mai găseam. Cu o îndrăgire incredibilă, cu o ambiție aparte și cu un crez fără cuvinte, m-am întors înapoi pe munte, am urmat același traseu pe care îl făcusem atunci când m-am accidentat și, efectiv, am crezut, am vizualizat acea geantă foto înaintea mea tot timpul și mă rugam: Doamne, te rog, ajută-mă, Doamne, știu că Tu le poți face pe toate. Și așa am ajuns și mi-am găsit geanta foto. A fost un moment incredibil, un moment cum n-am mai trăit în viața vieților mele, însă vă spun, ceea ce am simțit atunci pur și simplu m-a descătușat. Am simțit o forță deosebit de puternică în mine
care este capabilă să înfrunte absolut orice obstacol. O forță atât de mare încât, indiferent ce s-ar întâmpla în viața asta, mă poartă ca pe cel mai maestos vas de croazieră pe mările și oceanele vieții. A fost o experiență deosebită care m-a învățat, într-adevăr, eroul stă în noi înșine și depinde numai de noi dacă îl lăsăm să iasă la suprafață. Vreau să vă citesc un fragment din carte. Ștefan, ești o legendă. Ai intrat în lumea celor care au supraviețuit unor evenimente dramatice. Acum, sunt ferm convins că sunt pregătit să iau de la capăt, oriunde ar fi acel capăt, și să încep să trăiesc cu adevărat. Știu de azi înainte ce este cel mai important în viață și de acum înainte îi voi fi recunoscător lui Dumnezeu pentru tot ceea ce sunt și pentru tot ceea ce am. Sunt de asemenea sigur că menirea mea pe acest pământ este aceea de a aduce bucurie acolo unde este tristețe și lumină acolo unde este întuneric. De azi înainte nu ne cunosc teama de eșec, frica de a merge mai departe sau ideea de a mă pedepsi pentru ceea ce am făcut cândva. Bun Dumnezeu mi-a oferit cel mai frumos dar, o viață nouă. Eu voi face tot ce pot să o trăiesc frumos. Acesta este fragmentul din carte. A fi erou înseamnă a trăi conștient. A fi erou înseamnă a fi cel mai frumos lucru pe care îl poți face, înseamnă a fi. A fi erou înseamnă să găsești o motivație atât de mare încât asemeni unui val tsunami să te împingă pur și simplu de la spate, indiferent ce destinație ai. Voi, dragii mei, sunteți mult mai puternici decât credeți, iar puterea voastră se găsește în interiorul vostru, acolo unde arde torța eternă a pasiunii. Acolo este miezul vostru viu. Acolo este templul care vă dă vouă creativitate, luminozitate, lumină, curaj, ambiție, determinare, spirit, forță, echilibru. Toate aceste lucruri, pasiunea, curajul, echilibrul, ambiția, sunt lucruri, sunt virtuți care stau în fiecare dintre noi și sunt virtuți care ne transformă în proprii noștri eroi. Fii propriul tău erou, chiar acum, și pornește pe calea ta, pe propria ta cale. Cucerește munții sufletului tău, spune da la orice oportunitate primești în viață și vei putea spune cu ușurință: da, sunt propriul meu erou. De multe ori s-a întâmplat în viața mea să am momente în care pur și simplu să nu mă regăsesc, să mă pierd în gânduri
să-mi pun o sumedenie de întrebări. De ce eu? Cum? Ce pot să fac? Astfel de întrebări. Și întotdeauna răspunsul a venit din interior. Răspunsul a venit din interior și a fost extraordinar. A fi erou pentru mine înseamnă a spune da la tot ceea ce îți vine în viață. Înseamnă a-ți găsi curajul de a fi tu însuți, de a-ți explora absolut tot ceea ce ești și de a-ți găsi calea prin care să aduci în lumea acesteia o valoare. O valoare deosebit de puternică, extraordinară, plină de sens, cu iubire și cu multă, multă dragoste. Aș vrea ca în încheiere să vă las un citat din Napoleon. Adevăratul eroism constă în a fi superior față de problemele vieții în orice formă de a provoca la luptă. Rămâneți sănătoși, rămâneți frumoși și să aveți o seară binecuvântată. Vă împărtășesc pe toți!